Și bine v-am găsit la un nou episod de pe acest canal. Eu sunt Gabi, ca de obicei, și azi am zis să mai vă dau un cod de car parking. Să nu uitați să vă abonați, să dați un like, un subscribe și un comentariu. Ce vreți voi, dați acolo. Vă rog să vă abonați. Și trebuie să intrăm pe car parking. Așa, stai că sunt pe cont. What the fuck, stați puțin, hai că revin. Ce să faci asta? Gata, am revenit după ce am ieșit de pe cont. S-a făcut acolo, nu știu, da, sign in. E-mailul e uite-mă, ce am, Arcire Gabriel, da, nu 0, puneți o mare, gmail.com. Așa, și parola e 66778899. Nu uitați că merge, că am uitat, dar n-am uitat. Hai să arăt intrat și hai să vă arăt mașinile. Uite, Dubă, Dodge, Lamborghini, BMW, Supra, Toyota Supra, BMW, Joker-ul și nu e greu, că cine pe contul ăsta l-a stricat. Pe contul ăsta nu sunt așa cele mai tari mașini, dar 90. Și scuzați-mă puțin, dar a intrat cineva peste mine și am oprit video puțin. Și hai să continuăm. Audi. Nu știu, sper să vă placă contul ăsta. Că am văzut că la contul anterior, care l-am pus, am făcut 100 și ceva de vizionări, sau 100 de vizionări. Și la 100 de vizionări, dacă facem și 100 de abonați, sunt cel mai fericit. Vă dau și un cont de pe PUBG. Dacă facem la 100 de abonați, dau un cont de PUBG. Da, v-am spus, la 50 de abonați, spag o tastatură în cap. Dacă vreți, abonați-vă acolo. Dacă vreți să-mi sparg o tastatură în cap, poară toate butoanele din ea. Un 6 Porsche, iar Porsche. Și cam atâta a fost și cu mașinile. Să nu uitați să vă abonați, să dați un like, un subscribe, un comentariu și eu am fost Gabi și acesta a fost episodul. Vă pup, pa!